Bun găsit la un nou update. Începem ca de obicei cu indicele american Nasdaq. Vedem mișcarea laterală care durează de circa 3 săptămâni. Vedem și o cădere destul de bruscă a indicelui săptămâna trecută, cauzată și de știrile șomajului apărute în decursul săptămânii. Rezistența de care vorbeam nu a fost atinsă încă și acest lucru ar putea să fie un semn negativ pentru Nasdaq. O rezistență neatinsă arată slăbiciune în index. Va trebui să urmărim evoluția indicelui în săptămâna care vine. Oricum, linia de la 1781 este un suport în momentul de față, perforat cu persistență. Acest suport devine rezistență și ar putea deschide drumul spre noi căderi ale indicelui. Bias neutru deocamdată pentru indicele american. Indicele BET, nimic dramatic nici la acest indice. Se vede că suportul devenit rezistență n-a fost forțat încă. Soarta indicelui BET depinde desigur de evoluția indicelui Nasdaq din Statele Unite. S-ar putea foarte ușor ca rezistența de care vorbeam la 3871 să nu mai fie atinsă. Scenariul ideal ar fi totuși ca și Nasdaq și BET să-și atingă rezistențele. Pentru săptămâna viitoare, așadar, un bias neutru și pentru indicele BET. Trecem acum la țiței. Vedem trendul negativ de durată lungă și trendul pozitiv de durată scurtă, care s-a format de la fundul făcut în februarie. Observă cum rezistența expusă și-a jucat rolul cu brio. N-a mai fost nevoie de extinderea intervalului până la 75,5, așa cum presupuneam că va fi în analiza precedentă. Indicele a fost, țițeiul a fost respins de 2 ori destul de brusc de la rezistența expusă. Bias pentru țiței, din păcate negativ pentru săptămâna care vine. Acest bias ar putea să se refracte și asupra indicelor bursieri. Un țiței în cădere semnalează de obicei și căderi ale indicilor. Vedem suport la 57 și circa 59 pentru țiței. Euro-dolar. Prezumțiile din săptămâna trecută s-au adeverit. Un bias pozitiv neutru a împins valuta comunitară până la un maxim de 1,4208. De aici a urmat o cădere. Euro se află în continuare deasupra intervalului de suport de care vorbeam săptămâna trecută.
S-ar putea ca euro să încerce o nouă apreciere, însă în perspectivă, convingerea mea este că acest suport va fi perforat și valuta comunitară va coborî până la nivele de circa 1,30. Am ajuns acum la dolar-leu. Nici aici nu s-a întâmplat ceva dramatic. Am avut o mișcare laterală. Avem în continuare o rezistență neatinsă în jur de 3 și 11 și un suport între 3,80-3,78. Ținând cont de semnalele pe care le-am primit de la țiței, probabilitatea unei aprecieri a dolarului față de leu este scenariul pe care trebuie să-l luăm în considerare. Iată și ultimul grafic al eurului față de leu. Nici aici nu s-a întâmplat mare lucru. Vedem această mișcare laterală cuprinsă între circa 44,21 și 4,16. Vedem de asemenea că 4,24 nu a fost atins. O apreciere a dolarului va avea însă sincronizată și o apreciere euro, euro având șansa în continuare să atingă rezistența expusă. Închei prin a vă ura succese în trading, atât săptămâna viitoare, cât și în restul timpului când eu voi lipsi. Urmăriți oricum pagina, pentru că voi reveni cu informații privind noile actualizări care vor începe probabil toamna. Vă mulțumesc pentru faptul că m-ați urmărit. La revedere!